Unire! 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 Frații mei, am evitat alături de noi pe fiul celor mai scumpi a noștri trupăduri ale neamului lui Ion și doina Alda Teodorovici, pe Cristi, alături cu grupul Ștefan Bode, a venit să ne felicite pe noi și pe voi cu sărbătoarea, că este o sărbătoare astăzi. Noi 30 de ani încă tineri suntem și sperăm cât mai repede să facem unirea. Dragii mei, pentru mine e o mare bucurie să fiu aici alături de voi, pentru că în asta au crezut părinții mei, în asta au crezut Grigore Vieru, Adrian Păunescu, Ion Hadârcă și mai mulți, și voi toți, și noi toți credem în asta, credem că vom fi din nou un neam întreg, pentru că numai așa putem izbăvi în fața tuturor greutăților. Eu vreau să vă cânt un cântec în premieră, un cântec care n-a putut să fie văzut de... n-a putut să fie auzit de lume, scris pe versurile lui Dumitru Matkovski, care se numește Corul după moarte. Și este vorba despre ochii noștri care sunt deseori legați de cei de sus, de la putere, pentru ca noi să nu putem să gândim liber și să vrem țara mare înapoi. Corul după moarte pentru dumneavoastră. Dați-vă o chitară mai tare. Se aude chitară? Fără mine poza nu-i frumos. Un soare și o țară călăi tot să pierd. E soare credință în ziua bineță. E soare credință în ziua bineță. Mama ce așteaptă, corul după moarte, e patria întreagă. Corul după gradii, e ochiul ce ne vede. Corul după moarte, va crește iarba verde. Dincolo de moarte, lupta vom zi și noapte. Purtăm cu noi un soare, unire de popoare. E soarele credinței în ziua biruinței. E soarele credinței în ziua biruinței. Corul după gradii, e mama ce așteaptă. Corul după moarte, e patria întreagă. Corul după moarte, e ochiul ce ne crede. Crește iarba verde.